De duminică dimineață până acum par să fi trecut ani de zile. S-au întâmplat așa de multe încât ai zice că toată lumea s-a întors brusc cu susul în jos. Dar, Kitty, după cum vezi, eu încă mai trăiesc. Și asta e lucrul cel mai important. La 3 a sunat cineva la ușă. N-am auzit, pentru că stăteam întinsă pe un șezlong, leneveam la soare și citeam. Puțin mai târziu, în ușa bucătăriei, a apărut agitată Margot. A venit o citație de la SS pentru tata. Cum stăteam împreună cu Margot în dormitorul nostru, ea mi-a spus că citația era pentru ea, nu pentru tata. M-am speriat iarăși și am început să plâng. Margot are 16 ani. Prin urmare, ei vor să trimită așa departe niște fete așa tinere și singure? Dar din fericire ea nu o să plece. A spus-o chiar mama. Probabil că și tata tot la asta făcea referire când îmi spusese că va trebui să ne ascundem. Să ne ascundem? Unde să ne ascundem? În oraș? La țară? Într-o casă? Unde? În cabană? Când? Cum să ne ascundem? Erau întrebări pe care nu le puteam pune, dar care îmi veneau în minte foarte des. Margot și cu mine am început să împachetăm strictul necesar în gențile noastre de școală. Primul lucru pe care l-am băgat a fost acest caiet cartonat. Apoi bigudiuri, batiste, manuale. Am pus în geantă cele mai absurde lucruri, dar nu-mi pare rău. Vă trebuie că țin mai mult la amintiri decât la rochii. Am mers prin ploaie, tata, mama și cu mine, fiecare cu câte un ghiozdan și o sacoșă plină cu lucruri. Muncitorii care mergeau dimineața de vreme la muncă se uitau la noi. Ne compătimeau. Puteam citi pe fețele lor regretul pentru ce ni se întâmpla nouă. Nu puteau să ne ofere nici măcar un mijloc de transport. Steaua galbenă în stridența ei vorbea de la sine. Ascultătoarea era în clădirea de birouri a tatei. Când am ajuns acolo, mie ne-a condus imediat pe culoarul lung, am urcat scara de lemn și am ajuns sus, în anexă. Am închis ușa în urma noastră și am rămas singuri. Margot ajunsese cu bicicleta mult mai repede și ne aștepta acolo. Dacă vreau să dormim, trebuia să aranjăm repede niște paturi, să facem ordine, să punem așternuturi, Toată ziua am golit cutii, m-am umplut șifoniere, am bătut cuie, am făcut ordine. Până seara, când am căzut morți de oboseală și paturile erau cu așternuturi proaspete. Cu pereții ei goi, cămăruța noastră ni se păruse până acum destul de austeră, datorită tatei care a adus dinainte toată colecția mea de ilustrate, fotografii cu actori. Am putut lua o pensulă și am dat cu ulei pe perete, am lipit toate fotografiile și am transformat așa camera într-un uriaș tablou cu staruri de cinema. Mă bucură foarte mult sosirea familiei Van Damme, stabilită pentru marți. Atmosfera va fi mult mai plăcută, va fi mai puțină liniște. Liniștea e cea care mă face atât de nervoasă seara și noaptea. Mă apasă mai mult decât pot spune gândul că nu putem ieși niciodată. Mi-e foarte teamă că vom fi descoperiți și apoi împușcați.
Bineînțeles, asta e o perspectivă nu foarte plăcută. Ani. Avea 13 ani. E vorba de Anne Frank. Era o tânără scriitoare minunată, putem spune. Am citit un fragment din jurnalul Anne Frank. O tânără evreică de origine germană, 13 ani, care a trebuit să fugă din calea naziștilor și a stat timp de 2 ani izolată împreună cu familia ei într-o ascunzătoare de 52 de metri pătrați. Noi, actorii Teatrului Evresc de Stat, stăm acasă și vă îndemnăm și pe dumneavoastră să stați acasă, să trecem cu bine peste aceste momente.